salut! Sunt Ilie Valentin, Application Engineer la Cador Internațional România și în acest video vă voi arăta cum puteți oglindi operații sau features în raport cu două plane în SolidWorks. Funcționalitatea este introdusă în ediția SolidWorks 2022 și ea vă conferă avantajul de a realiza oglindirea simultan în raport cu două plane, conferindu-vă astfel viteză de lucru mai mare și productivitate îmbunătățită. Pentru aceasta folosesc comanda mirror și invoc front plane ca prim plan de oglindire și right plane ca plan secundar de oglindire. Apoi selectez din area grafică operațiile sau features pe care doresc să le oglindesc. Merită de asemenea să remarcăm că putem folosi opțiunea Mirror Seed Only pentru a ignora oglindirea față de planul secundar a instanțelor deja oglindite față de planul primar. Similar, putem oglindi un corp, body, la fel de ușor. În această piesă a fost modelat doar un sfert din modelul final al acesteia, deoarece piesa este simetrică pe două direcții. Putem modela întreaga piesă folosind o singură operație de oglindire în raport cu două fețe planare ale piesei. De data aceasta vom folosi însă body în loc de features to mirror. Selectez apoi corpul din area grafică. Ne asigurăm că opțiunea Merge este bifată pentru a uni corpurile într-un corp final unic. Aici se încheie scurta prezentare în care ați urmărit cum se pot oglindi rapid atât features, operații, cât și corpuri față de două plane în SolidWorks. Vă mulțumesc!